pace, dreptate și bine. Astăzi o să vorbim despre 10 pomi interziși. Mai precis despre o mică scenă de la începutul Bibliei. Eva a fost păcălită de șarpe. A mușcat din mărul interzis. Uitați-l, aici ăsta e mărul interzis. E cuprinsă de o teribilă rușine că umblă așa goală în văzul tuturor. Aceasta este Eva și din păcate nu avea nimic pe dedesubt. Pe de altă parte, e înciudată că a căzut în plasă ca ultima fraieră. L-ar fi sfâșiat pe șarpe dacă ar mai fi fost în pomul cunoașterii, dar acesta își luase tălpășița de mult. Eva arde de nervi să nu fie singura pățită. Și apoi, mototorul de Adam, ce a păzit? Se uita ca prostul la toate parascovenile din paradis. În loc să o vadă pe ea cu frumusețea tenului ei, cu pletele care îi stau perfect, cu mersul său sexy, cum merg fetele, parcă e dobitoc, nu hotărât lucru, își bate joc de ea. Dar are act de cu jocul lui, ce crede că îi merge, să mănânce și el din măr norodul acesta habodnic. Ia-uzi obraznicul, nu dă 2 bani pe propria nevastă. Iubițel, îl strigă Eva. Își face apariția domnul Adam. Da, ființa asemănătoare Domnului ieșită din coasta mea. Ei, glumețule, ai mâncat azi? Normal. Grâu din acela care se gătește singur în timp ce se fierbe în propria plantă. Și un picior dăruit de vaca regenerabilă din zona Feng Shui a paradisului. Dar dulce, ceva bun, iubițel, ai mâncat? Femeie nevrednică, dar nu vezi în jur că toate sunt așa? Hei, puișor, știu cum zici, dar uite aici, am un măr, tichitim, parcă le întrece pe toate, nu-ți face griji. Să nu fie acru, știi că nu-mi plac de-alea oțețite. Cum să fie așa? L-am mușcat chiar eu înainte. Uite urma dinților mei. M-am gândit să te îndulcesc. Zici că-i bun? Deci? Bineînțeles, frumosul meu soț. Du-l încoace. Și Adam a mușcat. Și Eva privea cum planul îi capătă viață, în ochii tremura încântarea, dar totodată și spaima consecințelor. Oare ce o să zic Adam? Avea Eva o față așa de transportată, încât lui Adam, de surpriză, i-a stat bucățica amestecată în gât. Și acolo i-a și rămas, în vecii vecilor. Sărmanul Adam înghițea în sec, bucățica refuza cu încăpățânare să o taie mai departe. Nu știu de ce Adam ăsta nu îi se vede bucățica. Și în timp ce înghițea în sec, o privea pe Eva, care era goală. Și ce bine arăta, era goală. Avea niște sâni pentru care viitoarele Miss Univers ar fi în stare să se scalpeze singure. Un mijlocel care clocotea de rod, urma să iasă de acolo întreaga umanitate. Și uite, Eva s-a plecat, a ascuns restul de măr într-un tufiș. Wow, ce are Eva în străfundurile acelea rușinoase! Losul cel mare, locul care te face să-ți ieși din pepeni și din țâțâni. Grădina raiului nu prețuiește nimic.
și l-au apucat pandaliile pe Adam în ziua în amiaza mare. Eva, văzându-l că se dă pe brazda ei, i-a tras niște mângâieri ca acelea și i-a oferit o scenă nu fierbinte, ci de-a dreptul Bing Bang al universului. Oricum, nu e așa, de acolo a început omenirea să existe. În fața acestui spectacol, la care era și el protagonist, Adam ajunge să exclame: "Fetiță, mâncați-aș frumușațile tale, ce mi-ai dat să mănânc cocoană?" Prințul meu," îi răspundea pe deplin satisfăcută, "hai să mă ierți de faptă." "Nu numai că te iert, dar în semn de recunoștință, hai la nouă apropiere. Bine, ți-am dat un măr din pomul interzis." "Uf, ce-ai făcut, Eva? La tine să fie păcatul." Și a blestemat-o ca urmașele ei să fie plătite între 7 și 10% mai puțin. Dar cu adevărat a fost mărul dulce și cum te văd acum, Evo, parcă niciodată n-a fost înainte. Pasional, așa. Mă simt cuprins de o voluptate pe care n-aș vrea o stinsă nici când. Și acum înțeleg că, dacă ar fi fost 10 pomi interziși, din toți aș mânca. Această din urmă replică faimoasă a bănuit-o peste secole urmașul lor englez, John Milton, într-o epopee ce cântă Paradisul pierdut. Și peste alte sute de ani, eu, urmașul nevrednic de pe ca un canal de socializare al tuturor acestor străbuni falnici, mă uit în jur și parcă toți sunt dependenți de mere interzise. Și unul nu se gândește la urmări când ies dintr-o balenă a voluptații, pentru că intră imediat într-alta.